După caniculă și secetă, România este lovită de furtuni. La această oră intră în vigoare în vestul țării cele 4 coduri roșii de fenomene extreme. Vizate sunt județele Caraș-Severin, Timiș, Arad și Bihor. Vor fi ploi torențiale, vânt puternic, dar și căderi de grindină. Și restul țării sub avertizări de vreme rea, asta deși temperaturile se vor menține extrem de ridicate. Colega mea, Ana Micu, se află la sediul ANM și ne aduce toate detaliile de la meteorologi. Bună, Ana! Te urmărim! Bun găsit! În perioada următoare, vremea împarte țara noastră în două. Pe de o parte avem noi coduri de instabilitate atmosferică, pe de altă parte ne uităm în continuare la temperaturi caniculare. În această situație vom afla ce spun meteorologii în acest moment despre cum va fi vremea în perioada următoare, dar și care sunt fenomenele la care urmează să ne așteptăm. Iar în acest sens, acum alături de noi, Mihai Huștiu, meteorolog de serviciul în cadrul Agenției Naționale de Meteorologie. Vă mulțumesc pentru că sunteți aici alături de noi. Cum va fi vremea în perioada următoare și ce se întâmplă cu aceste coduri care intră în vigoare chiar acum? Bună ziua, bine v-am găsit. Într-adevăr, fenomenele asociate instabilității atmosferice sunt în desfășurare la această oră. Deja am avut confirmate rafale de peste 100 de km pe oră în sudul județului Timiș, la Banloc, Vijelii, în Caraș, în Arad, rafale de peste 70 de km pe oră. De la această oră intră în vigoare codul roșu ce vizează județele din partea de vest, Caraș, Timiș, Arad și Bihor, unde până în această seară la ora 20 sunt așteptate aceste fenomene de instabilitate puternică și mă refeream mai devreme mai ales la rafalele puternice de vânt, dar și pe alocuri ploi torențiale și grindină care ar putea să fie de medii și chiar mari dimensiuni. Codul portocaliu este valabil până mâine dimineață până la ora 10, vizează toată partea vestică, centrală, sud-vestică și nordică a țării, plus zonele montane unde ne așteptăm la ploi torențiale, vijelii și căderi de grindină. Iar codul galben este valabil pentru Muntenia, mare parte din Muntenia și Moldova, unde aceste fenomene de instabilitate ajung mai târziu, undeva în cursul nopții următoare, sâmbătă, noaptea de sâmbătă spre duminică. Iar astăzi vorbim în continuare de caniculă, de disconfort termic aici în Oltenia, Muntenia, în vestul Dobrogei, inclusiv în capitală, temperaturi ce ajung la 35-37, posibil 38 de grade și vorbim în continuare de disconfort termic ridicat, indicele temperatură umezeală deja a atins pragul critic de 80 de unități, este o umezeală destul de mare odată cu apropierea acestui front atmosferic rece ce vine dinspre Europa Centrală, dar e ultima zi cu căldură sufocantă, mâine se răcorește și în partea sudică și sud-estică, temperaturile scad și nu mai depășesc 32-33 de grade prin Dobrogea, vom avea aceste temperaturi, în București mâine cam 31 de grade față de 36 de grade astăzi. Prin urmare, nu mai vorbim de disconfort termic ridicat, doar prin Dobrogea să mai fie căldura mai greu de suportat, iar instabilitatea se mută pe partea centrală, estică și sud-estică mâine. Vestul, sud-vestul intră într-o ameliorare sub aspectul instabilității, dar și mâine vorbim de instabilitate accentuată în aceste zone, centru, est, sud-est, urmând ca săptămâna să înceapă cu fenomene de instabilitate pe suprafețe mai restrânse și intensitatea lor este în diminuare. Ne vom afla într-o masă de aer cu temperaturi mai plăcute, moderate, maxime de până la 31-32 de grade. Ce se întâmplă în străinătate? Pentru că până acum am văzut incendii de vegetație, temperaturi extreme, maxime ale perioadei. Se menține acest val de căldură și caniculă în perioada următoare sau ne uităm și în străinătate la o prăcorire sau la o îmbunătățire a temperaturilor? Spuneam că masa de aer cald se retrage treptat către sud-estul Europei, către Grecia, Bulgaria, Turcia. Acolo vor mai fi temperaturi extreme și în zilele următoare. Iar mai apoi, săptămâna viitoare, vom vedea cum nou val de căldură cuprinde vestul, parțial centrul Europei, temperaturile se ridică iar la peste 33-35 de grade, posibil și mai mari, iar undeva după mijlocul săptămânii viitoare, cam de joi încolo, revine canicula și în România. Datele noastre arată că spre weekendul viitor vom avea temperaturi din nou de 36-37 de grade prin vestul, sud-vestul țării, de precipitații destul de puține. După acest episod cu instabilitate accentuată, săptămâna viitoare nu ne mai așteptăm la ploi torențiale și manifestări de instabilitate, doar pe suprafețe mici să mai fie aceste ploi. În urmare, nu sunt vești bune pentru agricultură, mai ales că vorbim iarăși de temperaturi din ce în ce mai ridicate. Dacă la început de săptămână sunt temperaturi plăcute în limite normale, de joi încolo din nou vorbim de caniculă și disconfort termic.
Mulțumesc mult pentru aceste informații. Acestea au fost principalele avertizări pe care le avem în acest moment de la Agenția Națională de Meteorologie.